Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra mov, numărul 2, piatra galbenă. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, piatra mov. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Contează foarte mult pentru mine. Dacă vrei și tu o analiză de tarot pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Dar ca să fii sigur că intri pe aplicația care trebuie, ai link în primul comentariu atât pentru iPhone cât și pentru Android. E gratuită și poți să intri chiar și fără cont. Hai să vedem, dragii mei, numărul 1. Ce trebuie să știți, ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită. Da? Numărul 1. Bun. Văd aici o persoană mai tânără, cineva care nu are foarte multă experiență. Este o persoană care consideră aici că i s-a cam blocat calea, i s-a cam blocat drumul. Și atunci are de ales, ori în stânga, ori în dreapta, aș zice eu. Pentru tine, o veste onorabilă, deci niște vești bune care apar. Este o veste care te ajută, este o veste care este pentru sufletul tău. Hai să vedem ce e cu vestea asta. O veste onorabilă legată de o dragoste sinceră, deci cineva care are niște sentimente intense față de tine sau poate tu ai niște emoții profunde față de persoana asta. Un conflict, da? Poate ai avut un conflict cu cineva sau ești într-un conflict cu o persoană și aici este clar că urmează să primești o veste pozitivă. Uite, este ceva ce te va bucura foarte mult. Pentru casa ta, în schimb, avem mesajul să nu disperi. Poate ceva nu funcționează bine, însă cărțile zic clar că rezolvarea e pe drum. Și să vedem, de ce să nu disperi? Ce se întâmplă aici? Uite, avem bani puțini și supărare. Deci unii poate aveți niște probleme financiare sau poate problemele sunt doar la nivel de suflet. Hai să vedem. O scrisoare. Deci aici e ca și cum tu ești în așteptarea unui răspuns, ești în așteptarea unui e-mail, ești în așteptarea unui apel telefonic, a unui mesaj. În curând, o casă străină, deci o veste care poate să vină din partea unei instituții sau poate chiar o invitație pe care o primești într-un loc nou. În curând, ia uite, o veste bună și o bucurie mare pentru tine. Este ceva legat de muncă, ceva legat de casa ta. Poate să reprezinte și o veste bună din familie pentru unii dintre voi. În viitor, te vorbește cineva de bine. Deci în viitor aici poți să ai o întâlnire cu o persoană dragă ție, aveți niște discuții, vă distrați, vă relaxați. Uite, cineva aici în viitor va fi foarte curios în legătură cu tine. Fie va fi curios să te cunoască, fie este cineva care este curios în legătură cu viața ta. Și avem aici o petrecere, o amiciție, deci petreci cu cineva, te simți bine, te relaxezi. Un bărbat matur, cineva care te dorește. Ce nu știi tu? Un prieten sincer pe care îl ai alături de sufletul tău. Hai să vedem ce e cu prietenul ăsta sincer. Cununie, relație. Ia uite, e cineva care poate aspiră la tine, cineva care își dorește o relație stabilă. Da? Mai poate să fie și o persoană fidelă, dar în același timp văd și o persoană vicleană, cineva care își încearcă norocul. Cineva care își încearcă norocul. Dar aici sunt niște probleme legate de o întâlnire. Fie cineva vrea să se vadă cu tine și nu reușește, fie este vorba despre cineva care cumva e apropiat de tine. Persoana asta are niște probleme aici.
Pe neașteptate, realizarea dorințelor. Deci o dorință devine realitate. Simt aici să spun că pentru unii pot fi chestiuni aparent banale, da? Uite, vei reuși ce gândești în legătură cu niște piedici, în legătură cu niște obstacole pe care le ai. Și uite, mie mi-apare aici o tranziție, o schimbare. Adică lucrurile încep să se miște într-o direcție mult mai pozitivă pentru tine. Da? Pentru tine. Este o surpriză plăcută pe care o ai. Ce o să te mire în toată situația asta este o supărare a cuiva sau o problemă de sănătate. Ceva legat de un drum lung sau o veste de la drum lung, dar uite, vine cu o bucurie de departe și cu un noroc. Da? E ca și cum afli de cineva care are o problemă undeva departe de tine. Sau poate este vorba despre a se îndepărta o problemă din viața ta, asta o să te mire. Dar și o discuție pe care o vei avea aici cu un bărbat matur, în cadrul unei întâlniri, și în urma acestei discuții se hotărăște ceva foarte important. Foarte important. Hai să vedem acum ce nu știi tu, ce e cu persoana asta aici. Ciudată. Soarele, 10 de bâte îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni, zodia Leu. Eu simt aici că este o persoană care are o apăsare foarte mare, da? Este cineva care are de luat o hotărâre importantă. Poate de asemenea discutăm și despre cineva care are un proiect foarte mare sau cineva care are niște probleme, poate cu un copil sau cu niște responsabilități. Pentru că, uite, persoana asta cumva jonglează aici între două situații, două relații, două lucruri diferite. Să vedem pe neașteptate pentru tine, să clarificăm puțin aici. Ei, pe neașteptate, uite, tu ieși dintr-un blocaj, avem spânzuratul, o legătură cu zodia Pești. Este clar că reușești să ieși din această situație ciudată, tensionată. E ca un sacrificiu, da, care se face și are legătură cu niște bani pe care îi primești sau bani pe care îi dai. Valetul de cupe, regina de cupe, o legătură cu zodii de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Uite, pe neașteptate poți să primești niște vești în legătură cu o femeie cu un copil sau în legătură cu două femei care sunt cu diferențe de vârstă între ele. Da? Poate să fie și o veste bună care apare de la o femeie dulce, sensibilă, iubitoare. Ce o să te mire în toată situația asta? Împărăteasa, da? Aici avem o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Împărăteasa, să știi că înseamnă și faptul că o să te mire că, nu știu, fie rezolvi ceva legat de zona financiară, fie surpriza vine din partea unei femei sau o problemă feminină, da? Pentru unii dintre voi. Și avem aici 9 de cupe, 5 de bâte. Cumva este ca o luptă, este ca o agitație, dar care în final văd aici că ți aduce împlinire, mulțumire. Uite, 9 de monede, deci o stabilitate, o deblocare, o veste bună din punct de vedere financiar. Bun, hai să vedem puțin și îngerii romantici, ce mesaj au pentru numărul 1. Îngerii romantici vorbesc despre o împăcare. Cineva se întoarce din trecutul tău. Poate să fie de dragoste sau poate se întoarce în viața ta o prietenă, o fostă cunoștință. Și avem aici, lasă-ți prietenii să te ajute. Cere și acceptă ajutor din partea celorlalți. Acestea sunt mesajele îngerilor pentru numărul 1. De asemenea, mai avem aici un mesaj important și anume o pauză. Este timpul să te deconectezi de lume. Da? De lume.
Un ultim mesaj voi dori din partea acestui oracol. Ok, oracolul vorbește despre o dorință, despre o atracție foarte mare pe care cineva o are, un mesaj, o surpriză, abundență, noroc, dar avem aici și niște vești bune care apar. Deci simt eu aici că în unele cazuri e ca și cum îți dorești tare mult să primești o invitație, un mesaj, un apel telefonic și se pare că acest aspect se produce aici, da? Și avem noroc și abundență, numărul 1. Deci o surpriză foarte mare legată de niște bani sau legată de o situație materială. Poate să fie și o veste surpriză legată de partenerul tău, de ce nu? Sau o nouă persoană care apare, văd aici sunt șanse. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final și dacă vreți și voi o analiză pentru sufletelul vostru, o găsiți oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc încă o dată că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra galbenă. Haideți să vedem așadar mesaje din partea tarotului pentru numărul 2. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem, dragii mei, numărul 2, ce trebuie să știți. Dar ca să fiți siguri că ajungeți la aplicația care trebuie, dați click în primul comentariu, aveți acolo link atât către iPhone cât și către Android. Sigur e aplicația din linkul respectiv. Hai să vedem numărul 2. Oh, a ieșit un mesaj, ia uite. Este o veste bună aici pe care poate ai primit-o sau urmează să o primești. Și are legătură cu un final, un sfârșit, da? Se finalizează un proiect, se rezolvă o problemă, se închide o perioadă ciudată. Pentru tine, boală, da? Poate nu te simți bine, poate este un moment în care, știu eu, ai pe cineva care are o problemă, poate este ca o stare de spirit, da? Care e ciudată. O bucurie mare și noutăți plăcute. Deci, aici se pare că tu ai parte aici de o bucurie foarte mare, niște vești bune care apar. Însă văd senzația asta de oboseală sau senzația asta de a sta, de a te liniști. Poate sufletul tău nu este împlinit, știu eu. Pentru casa ta avem un noroc mare. Hai să vedem despre ce este vorba. O curiozitate plăcută. Deci, e ca și cum vei fi curios sau curioasă în legătură cu o situație și de aici se pare că vei avea un noroc. O casă străină avem. Deci, poate și eu mergi undeva, ești curios să vizitezi ceva, ești curios să mergi undeva anume sau poate îți vine în casă, atenție, o persoană mai curioasă, cineva care riscă mult, este o persoană care vrea să știe tot. Da? În curând, piedici, deci vrei să faci ceva și fie se amână, se întârzie. Hai să vedem ce sunt cu piedicile astea, numărul 2. Da? Piedici, uite, avem lacrimi, deci cineva e supărat aici, supărată. Uite, sunt piedici de la o persoană supărată în legătură cu un proces și o judecată, în legătură cu un verdict, în legătură cu o hotărâre. În viitor, o tranziție, o schimbare, deci în viitor se pare că lucrurile se schimbă, nu rămân așa. Ceva începe să se miște într-o anumită direcție. În urma unei discuții în contradictoriu. Da?
Uite, văd o întâlnire cu o persoană și o discuție ciudată, o discuție în contradictoriu, o discuție aprinsă. Și aici e clar că apare schimbare. Ce nu știi tu? Un drum lung. Deci tu nu știi că cineva a făcut un drum lung sau poate nu știi ceva despre o persoană care se află la distanță de tine. Bani puțini și supărare și bani mulți, da? Parcă are legătură cu un cuplu aici. Partea masculină pare mai supărată, pare cu niște probleme mai mari financiare, iar partea feminină pare mai împlinită, mai liniștită. Poate fi o femeie independentă. Pe neașteptate, noutăți la drum lung, deci mergi undeva și acolo cunoști niște oameni noi, ai parte de niște surprize plăcute sau niște vești care apar de undeva de la distanță. Hai să vedem. Dragoste sinceră. Ia uite, cunoști pe cineva nou. Sau pui de o excursie, de o ieșire cu partenerul tău. Că avem un noroc și dragoste sinceră. Ce o să te mire? Musafiri. Deci niște persoane care îți vin în vizită te vor surprinde sau poate chiar tu mergi undeva și de acolo o să te zic că are șanse să vină surpriza. Da? Uite, surpriză, surpriză. Deci aici e o surpriză de toată frumusețea, numărul 2. Vreau să văd eu cu ce are legătură. Cu o persoană inteligentă, este o persoană care poate minte, poate e o persoană care știe așa să te convingă de orice, este o persoană care are școala vieții, știe foarte multe persoana asta. Da? Și e o veste bună care apare. Sau vezi, uite. Da, deci aici e cineva care vrea să te ia prin învăluire, cineva care vrea să te apropie de inima ta, de sufletul tău. Da? Un prieten sincer și te dorește cineva. Deci un prieten poate face un gest plăcut față de tine. Doar că aici, uite, eu văd realizarea dorințelor, o veste onorabilă, cununie, relație. Ce faceți aici? Numărul 2. Hai să vedem ce nu știi tu aici, despre ce e vorba. Uite, tu nu știi ceva legat de o mică petrecere, poate să fie vorba și despre un triunghi amoros, cineva care, nu știu, a pățit ceva, cineva care e supărat, da? E ca și cum zice, da, până acum m-am distrat, am așteptat, n-am luat lucrurile în serios și acum ce mai fac eu? Temperanța, deci cineva care încearcă aici să-și găsească un echilibru din multe puncte de vedere. Este o persoană, iarăși, care, nu știu, parcă ar vrea împăcare sau parcă abia acum conștientizează ce are lângă el sau lângă ea. Hai să vedem pe neașteptat. Asul de spade, deci pe neașteptate, pentru tine clar apare o victorie, apare o veste extraordinar de bună. Ceva se clarifică, uite, 6 de bâte, deci e o victorie pentru sufletul tău. Este o decizie oficială de undeva. Și ce o să te mire în toată situația asta? Ia să vedem, numărul 2. Ce o să te mire? O întâlnire și avem 2 de cupe, cavalerul de monede. E cineva care vrea să se întâlnească cu tine, vrea să-ți propună ceva, da? Poate să fie cineva care îți aduce un cadou, cineva care îți propune poate un loc de muncă, un contract. Și ce mai văd eu aici foarte intens pentru numărul 2 este faptul că vei rămâne surprins de sinceritatea unei persoane, de cineva care își dorește ceva stabil cu tine, își dorește ceva solid, cum s-ar spune. Da. Hai să vedem îngerii romantici ce zic pentru numărul 2. A ieșit un mesaj. Avem așteaptă, timpul divin este la muncă în favoarea ta. Deci pentru numărul 2 este nevoie să mai aștepți puțin, așa zic îngerii. Iar apoi avem o lună de miere. Bucură-te de timpul petrecut împreună cu cineva.
Cumva e ca și cum trebuie să mai aștepți pentru o vacanță, pentru un moment de relaxare. Aici văd o decepție, o dezamăgire prin care cineva a trecut. Și îngerii mai zic așa, că trebuie să te bucuri de moment, să păstrezi o stare bună, dacă vrei ca lucrurile să funcționeze. Hai să vedem și un mesaj din partea acestui oracol. O pace, deci cineva aici îți propune pace sau pur și simplu se liniștesc apele în viața ta. Primești o veste bună, cum că ai reușit să depășești anumite provocări sau niște provocări pe care le-ai de trecut, reușești să le depășești mult mai ușor față de cum ți-ai fi imaginat. Treci mult mai ușor peste ele. Da, unii poate, nu știu, vreți să vă rezolvați o problemă în casă, în familie. E un inamic aici, dar eu văd că tu ești protejat. Da? Ești protejat pentru că situația aceasta tensionată, uite, se închide. E un ciclu care se închide. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final și nu uitați că dacă doriți o citire pentru sufletul vostru, găsiți oricând pe noua aplicație Cristina Zurba. Ea este disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ca să fiți siguri că ajungeți la aplicația care trebuie, intrați în primul comentariu, aveți acolo link atât pentru iPhone cât și pentru Android. Eu îți mulțumesc încă o dată că mi-ai stat alături, te îmbrățișez cu drag și să ne revedem cu bine și data viitoare, să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.